Aldi, Louis Vuitton, Hermes, Michel și nu mai știu ce, o grămadă de firme din astea care trec sute de euro în sus pe o simplu poșetuță. Iată, dragii mei, că ne vedem iarăși. Ce vreau să vă spun câteva lucruri. În curând o să înceapă postul nașterii Domnului. Un post destul de lung, dar un post frumos. Un post, să spunem așa îngăduit de Sfinții Părinți, un post al bucuriei. Se naște Mântuitorul. Și atunci și postul nu e atât de aspru, nu e ca cel din postul mare, cum să zicem, a Paștelui. Și ce v-aș ruga? După putere, fiecare să încercați să țineți postul ăsta. Postul ăsta care e el, rânduit de biserică acolo. Când locuiești mâncarea, cu mâncare de post, nu te obligă nimeni să nu mănânci nu știu până la ce oră sau așa că muncești, că ai ocupații din astea care necesită efort. Dar un pic de a mânca de post se poate. Și nu numai a mânca de post. Să încercăm și altceva. Că postul nu e să mănânci de post, să mănânci până nu mai poți. Deci postul înseamnă să mănânci, dar să nu mănânci până la saturație, să mai lași un pic încă să mai poți mânca. Deci un pic de înfrânare, să nu ajungem acolo până nu mai putem noi, până aici. Deci și asta înseamnă post. După aceea, să încercăm un pic de rugăciune mai multă, să ne spovedim, să ne împărtășim, un pic mai mult la biserică, ceva să completăm în toate astea. Și alt lucru, e nevoie și de altfel de post. Fermar la gură, să vorbim mai puțin, să ne rugăm mai mult, că dacă vorbim mult, nu mai e timp de rugăciune. Și după aceea să judecăm mai puțin, dacă se poate deloc. Și ăsta e un post destul de mare, de a judeca mai puțin. Și asta înseamnă rugăciune mai multă. Că dacă te rogi, nu mai ai timp să judeci pe ceilalți. Și altceva. Sunt atâtea patimi care nu ne lasă în pace. În special la bărbați, chiar în România văd un lucru. Problema băuturii. Nu pot să o depășească. Să lupte cu așa ceva. Care poate să controleze, să mulțumească cu un pahar, care nu poate, ar trebui să taie cu totul. Pentru că băutura, și odată te stăpânește, distruge totul. Îți ia și mintea, te porți urât cu ceilalți din jur, îți distrugi familia, vorbești urât, cheltuiești banii fără folos și până la urmă îți pierzi și sufletul. Fumatul, la fel face rău. Îți face rău și ție, face rău și celor din jur. Atâtea patimi din astea sunt care ne stăpânești, nu ne lasă în pace, să ne luptăm un pic. Și ăsta e post, să poți tăia băutura cu totul sau să o reduci, dacă poți. Un pahar la masă și atât. După aceea femeile. La ele e altă boală. Îi mai zic eu shop therapy. Hainele, poșetele, încălțările. Ce luptă au ele cu asta? Dacă intru într-un magazin de așa ceva, stau și toată ziua acolo. Îi lupta. Deci o satisfacție interioară, cumva așa,
bucuria de a le vedea, chiar și nu să le poți cumpăra, să nu ai posibilități, dar să le vezi, îndulcirea de ele. Și mă uitam un pic așa, cunoscând și eu diferite situații, e lupta foarte mare, nu să-ți iei necesarul. Spui, domnule, ceva, sunt bine, să fie și frumos, dar nu exagerat de scump. Ceva care îmi permit, ceva așa. Nu, tendința tot timpul spre ceva scump, ceva de firmă, ceva de, mai ales la poșete, de Louis Vuitton, Hermes, Michel și nu mai știu ce, o grămadă de firme din astea care trec sute de euro în sus pe o simplu poșetuță. Deci, și aici o luptă foarte mare. Lupta femeilor în general. Sunt firme, haine, mai ieftini un pic, se poate. Dar de unde pornește aici? Ei, să mă vadă celelalte că eu am de firma asta care e mai ieftină, e rușine. Deci, până la urmă, nu e o necesitate, e o mândrie. Să mă vadă ceilalți cam și eu din aia care e de la 500 de euro în sus, de la nu știu cât, adică prețuri din alea din 5 mai mari. 1000 de euro. Și ajungem, ieșim din normal. Ei, și aici trebuie un post un pic. Să ne mulțumim. Sunt buni, de piele, cu tare, la jumătate prețul. De ce trebuie să dăm tocmai alea cele mai scumpe? Uite, și eu la pantofi, la, știu, bocanci, ghete de iarnă, am găsit în România la Marelbo. E un magazin care se produce în România, au fabrica univa în Bucovina, încolo aproape de Rădăuți, și au magazine în toată România. Și am văzut un lucru, la preț, foarte ieftine, din piele și foarte comode. De ani de zile port așa ceva, nu mai cumpăra cineva care era de 3 ori mai scumpe și nu erau atât de comode, chiar erau de firmă. Nu, am văzut, deci se poate lucruri bune, calitate și la un preț acceptabil. Adică nu trebuie să exagerăm. Hai, îți faci odată un mov de 2 ori, dar când ajungi și ai câte un dulap de poșete, așa cum se spune, câte 50 de toate, nu-i boala aceea? Sau haine, tot felul, încât n-ajungi să le mai porți. Cum se zice, să rup dulapurile și ai și acolo zici, măi, asta n-am mai îmbrăcat-o de vreo 2 ani, asta de nu știu când, pentru că nu mai ai când să le îmbraci pe toate, atât de multe. Chiar e necesar să avem atât de multe? Sau pantofi la fel de câte o cameră plină? Nu ne trebuie atât de multe. Știți de ce? Pentru că într-o zi plecăm și rămân toate. Și noi zicem că e o investiție de 10.000 de euro, dar ne puteam să fie investiția asta mai mică și să mai trimitem și dincolo, adică în cer. În ce fel? Ajutând săraci, poate care alții le ies degetele afară din papuci. Aia să mulțumesc indiferent, nu se uite la preț. Să fie bun, să fie călduros. O leacă să fim atente. Așa, femeile. Știu că acum unii mă judecați o leacă, zici, ce știi tu, părinte, de așa ceva? Cum adică vecina are nu știu ce și eu ce mă fac, eu ce port? Ei, trebuie să fim un pic atenți. Că nu ne încălzește. Nici furla, știu eu, Birkin, Hermes, astea, nu ne încălzesc. Chiar dacă sunt firme de alea exagerate, nu ne țin de cald. E doar satisfacția, așa să zicem, a egoismului nostru. Să avem un pic grijă. Nu zice nimeni să nu vă luați, dar să avem și o măsură, care să nu o depășim. Pentru că cândva le lăsăm toate. Nu știm ce timpuri o să mai vii. Vedem acum agitația asta. Poate într-o zi se termină totul. Ne încălzesc cu ceva toate astea, nu. Să aveți necesarul, să aveți, să zicem,
și mai frumoase, hai, 2-3 mai scumpe, dar să nu exagerăm. Adică întotdeauna să fim echilibrați, da? Dacă v-ați supărat, să mă iertați. Dar e datoria mea să vă spun. Pentru că știu lupta care este la toate nivelurile astea, am văzut. Și atunci, toți fiecare, într-un fel sau altul, avem o luptă. Spre ceva anume, ni tentează ceva anume. Ei, aici vine încununarea când reușim să biruim lucrul ăsta. Să echilibrăm un pic. Bun, mă tentează lucrul ăsta. Dar există și varianta a doua, care e destul de bun și nu cheltuiesc atât de mult. De ce să nu aleg asta? O leacă să mă înfrânez. Și pentru că aveam pus deoparte pentru ăla scump, diferența mai ajut pe cineva să se îmbrace. Și am trimis ceva și în cer. Adică un pic să echilibrăm toate lucrurile astea. Da. Și atunci Dumnezeu vede efortul nostru. Când, într-adevăr, tăiem un pic, ne luptăm un pic, îndreptăm ceva. Dar trebuie să încercăm. Dacă nu încercăm, nu reușim niciodată. Da, asta vreau să vă spun acum, dacă tot să apropii postul bucuriei, să încercăm un pic să-l postim din toate direcțiile, cum se spune. Iar cel mai important, spovedanie și împărtășanie. Pentru că asta ne dă putere și curaj să mergem înainte. Pentru că nu știm dacă ziua de mâine e a noastră. Timpurile sunt în fierbere. Și de asta cât mai des legătura cu Dumnezeu prin tainele bisericii. Pentru că nu știm când plecăm, să nu mai pierdem nicio clipă, nicio zi, să nu mai amânăm. Ați înțeles? Și să strigăm mereu la Maica Domnului, că ea e legătura noastră cu cerul. Fără Maica Domnului suntem pierduți. Deci mereu la Maica Domnului în fiecare zi, de dimineață până seara. Maica Domnului ajută-ne, Maica Domnului nu ne lăsa. Și Maica Domnului o să ne ajute întotdeauna. Mereu, mereu cu rugăciunea. Și cu bunătatea, cu dragostea, cu ce putem în jurul nostru. Și toate astea să știți că se duc la Dumnezeu. Pentru că în privința celorlalte ajunge zilii răutatea ei, să nu mai adăugăm și noi. Și Dumnezeu, văzând efortul nostru, vine cu mila Lui și liniștește toate apele astea tulburi care sunt acum. Și poate să aducă și pacea pe pământ. Da, dragii mei? Hai, să ne ajute Maica Domnului, să ne aibă în pază și să începem un post cu bucurie. Doamne ajută!